Prieteni, vă salut, mă numesc Alexandru și bine ați venit pe canalul meu de YouTube și în acest video o să vă arăt unboxing-ul pentru catalogul numărul 7 pentru că, după cum ați văzut, da, nu a apărut pe canalul meu de YouTube și acum și eu o să vă explic din ce cauză. Deci am decis, după cum am spus, că este timpul să-mi schimb obiceiul și să fac comanda înainte de catalog, da? Ca să vă spun despre ce produse sunt, despre promoții și să vă arăt anume ce puteți să vă comandați și voi. Și uite că a venit acest timp, așa că comanda din catalogul numărul 7 am primit-o mai târziu pentru că am făcut și comanda din catalogul numărul 8, care a început acum de luni. Și exact ambele comenzi au venit în același timp, așa că o să vă arăt comenzile pe amândouă cataloage și o să vă spun anume ce produse puteți să vă cumpărați acum la reducere și care sunt reducerile din acest catalog. Și atenție, vă rog, dacă încă nu știți acest mic secret, compania Oriflame și-a ieftinit produsele în Moldova, deci produsele sunt mai ieftine cu 20%, așa că noi am posibilitatea într-adevăr să facem niște cumpărături wow și să profităm într-adevăr de reducerile catalogului. Deci, haideți să începem și să vă arăt ce produse am în comanda mea. Că deja câteva cataloge la rând vă arăt acest scrub. Este din seria Optimals, este apărut acum nou și mă bucur foarte mult că seria Optimals s-a adus pe lume așa ceva, pentru că este ceva super, este un exfoliant, este foarte bun, eu l-am folosit, l-am încercat, îmi place foarte mult și desigur că și familia mea l-a apreciat, da, așa că l-am și în această comandă, este super și plus la asta este la o reducere. Și uitați-vă, eu am așa un set pentru bărbați, se numește Lider și o să mă bucur foarte mult dacă compania Oriflame o să-l continue să-l producă, pentru că este super. Deci aici avem apă de toaletă, aici avem gelul de duș și aici avem un deodorant. Și acum haideți să vă arăt această minunăție care pe mine m-a impresionat foarte mult și chiar foarte, foarte mult, pentru că eu, după cum am spus, da, nu am avut foarte mari așteptări de la această serie. Pur și simplu a fost o serie la reduceri și mă gândeam, zic, mă rog, o să am măcar ceva produse în cazul în care o să fiu invitat pe undeva, da, și este necesar să pur și simplu să nu plece așa cum am buzunar. Deci uitați-vă, așa arată sticluța, arată super, arată, da, nici nu pot să vă explic, are 100 de mililitri, dacă nu mă greșesc, da, are 100 de mililitri, este o cantitate destul de mare și la... Nici nu am idei cum pot să vă explic această aromă. Este în același timp, este o aromă destul de fresh, este o aromă pentru vară, este o aromă mai mult sport, dar are aceste note plăcute, elegante, clasice. Deci eu l-am dat și aici. Este foarte plăcut și într-un moment el se face o aromă destul de fructată, un pic dulcie și are ceva note lemnoase în el. Dar nu m-am uitat în compoziția lui pentru că dar nu sunt expert în asta și eu vă spun părerea mea care este. Deci îmi place foarte mult. Nu că, da, nu sunt un om capricios în apele de toaletă, însă pur și simplu sunt arome care îmi plac foarte, foarte mult. Mai am aici la fel un superb, o aromă, o apă de toaletă care de foarte mult timp am vrut să o cumpăr și de câte ori a apărut la reduceri mereu nu era în stoc și îmi părea foarte rău când totuși nu reușesc. Și în acest catalog în sfârșit ne-am întâlnit cu Eclat și va ajunge pe polița mea cu parfume. Deci uitați-vă cum arată, este o aromă foarte elegantă, este o aromă clasică, este o aromă de seară, este o aromă perfectă. Da, deci îmi place foarte mult și chiar dacă nu l-am avut, am avut mostra lui și da, o foloseam pentru că îmi plăcea extrem. După cum am spus, este o aromă, în același timp este o aromă foarte gustoasă, da, care îți lasă gura apă, dar și este o aromă destul de elegantă pentru un bărbat clasic. Eu o să vă las catalogul, linkul de la catalogul numărul 8 ca să puteți să intrați și voi să vedeți încă două arome care la fel le-am cumpărat pentru că îmi plac foarte mult. Da, sunt din seria Men's Collection și acum vă explic de ce le-am cumpărat.
așteptați o secundă. Deci sunteți gata să vedeți pentru ce am cumpărat aceste două arome? Și pentru că v-am spus că, unul, îmi plac foarte mult și, doi, pentru că acum am toată această serie, toată această colecție și îmi place foarte mult. Aceste două acum sunt la reduceri și este Darkwood și Citrus Tonic. Deci așa arată foarte bine, arată foarte super și îmi place foarte mult pentru că este o serie destul de bugetară, da? Adică nu este nevoie să te cheltui foarte mult pentru o apă de toaletă. Și în același timp au niște arome super. Deci dacă este să luăm Darkwood, este o aromă mai lemnoasă, ceva mai clasic, ceva mai de seară, iar Citrus Tonic este o aromă mai proaspătă, este o aromă de citrice, este o aromă foarte, foarte super și este o aromă pentru vară. Încă o aromă, care acum este la reducere, este pentru femei și se numește Paradise. Dacă ați văzut unboxing-urile mele, eu vi l-am arătat odată și acum, pentru că a apărut la reducere, mai am în comanda mea un asemenea produs, un asemenea parfum. Arată foarte bine, da? Deci nici nu pot să vă explic anume care este aroma lui, dar este o aromă destul de chic, este o aromă foarte elegantă, este o aromă nu este deloc modestă, da? Adică nu este o aromă deloc modestă, nu se potrivește, n-aș spune că se potrivește pentru toate femeile. Acum și o să vă arăt o aromă care se potrivește pentru toate, însă aceasta este într-adevăr o aromă super care este foarte plăcută, este destul de elegantă, este fructată, este dulce, are niște note dulci foarte plăcute. Încercați-l, da? Încercați Mostra, da? Și o să vedeți dacă se potrivește pentru voi, pentru că am spus că nu este o aromă chiar care se potrivește pentru fiecare, este o aromă așa mai capricioasă. Acum, da, este la reducere, așa că încercați. O altă aromă care a nebunit toate doamnele și domnișoarele, pentru că este Club Femme Weekend și într-adevăr este o aromă care a făcut foarte multă zarvă, da, și care este îndrăgită de foarte multe persoane. Uitați-vă cum arată. Deci deja după sticluță, da, putem să înțelegem că este o aromă destul de calitativă, o aromă foarte super. Și vreau să spun că într-adevăr este o aromă pentru vară, pentru că are niște note de persică foarte, foarte suculente, dar gustoase, care se lasă în gura apa și în același timp este o aromă destul de fresh, este o aromă proaspătă, după cum am spus, este o aromă pentru vară, este o aromă pudrată și se menține foarte bine. Deci deschideți catalogul, vedeți reducerea și da, uitați să vă mai spun încă ceva, pentru că eu deja sunt cam obosit, da, și complet am uitat de asta. Deci, cum am primit eu această aromă? Totuși, haideți să vă explic. Deci, a fost o promoție superbă de la compania Oriflame și această aromă eu am primit-o la doar 99 de lei, împreună cu un cadou super, împreună cu o eșarfă. Îmi cer scuze, da, sunt obosit și pur și simplu creierul meu s-a deconectat. Deci a venit ambalat așa într-un săculeț, da, produsele vin ambalate super, deci eu pur și simplu le-am scos pentru că am vrut să văd. Vine și așa o hârtiuță, ca să vedeți cum puteți să folosiți această eșarfă, în ce modele să o transformați. Și uitați-vă cum arată. Este foarte super și în special este o șarfă foarte, foarte. Deci un super cadou și mulțumesc pentru că acest cadou merge mai departe ca un cadou și mereu toate accesorile care le primesc să vin produsele pentru femei, dar le fac mai departe cadou și persoanele rămân foarte impresionate și mulțumite de cadourile care le fac. Și un produs care acum la fel îl găsiți în catalog, îl găsiți la reduceri și Zenzerea Optimal, sunt aceste șervețele pentru față, sunt pentru a îndepărta grăsime, da, care o aveți pe față și este foarte ușor de folosit. Iar eu le-am dorit de foarte mult timp pentru că, da, mai filmez, mai fac poze și este necesar pur și simplu să mai
faci o curățare a tenului ca să nu se primească, da? Tot îți strălucește și acum îți strălucește, da? Dar oricum nu atât de tare. Eu apoi și o să vă arăt și cum funcționează. Deci ați luat un șervețel de acesta și pur și simplu dacă dăm, da, așa, ca să absorbem toată această grăsime. Eu deja am mai folosit unul. Dacă îl găsesc pe aici, vi-l arăt. Da, pentru că a trebuit să-l folosesc înainte de a începe filmările, ca să nu aveți impresia că m-am dat cu unt pe față. Deci uitați-vă cum a funcționat. La fel, dacă ați folosit machiaj și este necesar de a împrospăta machiajul și da, nu mi-a apărut această grăsime pe față, încercați-le, sunt super, acum sunt la reducere și este într-adevăr ceva wow. Și eu de foarte mult timp am vrut să le încerc. Haideți să vă mai arăt niște noutăți care au apărut în catalogul numărul 7. Acestea sunt sigur că sunt din catalogul numărul 7 și am aici două oje cu aromă de mango. La fel, din produsele cosmetice am aici un ruj foarte, foarte superb. Este din seria Giordani Gold și acum vă arăt cum arată, pentru că este bombă. Deci uitați-vă cum arată acest ruj. Este un hit al companiei Oriflame, este ceva luxos, este ceva super. Și acum o să vă spun și culoarea, Red Attraction. Haideți să fac, da, să vedeți cum arată. Sunt mai multe culori, dar deschideți catalogul, vedeți, este un ruj care merge absolut toți banii. Și acum este la o reducere, wow! La fel, încă un ruj din seria The One și este seria Color Unlimited Lipstick Super Matte. Sunt niște rujuri mate, sunt niște rujuri super mate. Dacă iubiți astfel de rujuri, vă recomand anume pe acesta sau seria Giordani Gold Matte sau acesta The One Color Unlimited Super Matte. Deci sunt niște rujuri care o să vă pună în evidență buzele. Acum vă spun și ce culoare am eu aici. Deci așa este culoarea Eternal Flame. Deci sunt pentru a îndepărta oboseala. Da, eu mereu am dimineața o problemă că chiar dacă mă scol dimineața, chiar dacă mă scol mai târziu, oricum mă trezesc cu aceste pungi sub ochi care ajung până la buze. Și este foarte greu, da, este foarte urât, da, când mergi, ai nevoie să pleci undeva, da, și anume să nu pleci în așa hal. Pentru asta le-am cumpărat și le voi folosi împreună cu crema pentru o zonă de contur a ochilor din seria Nova Age Man, pentru că îmi place foarte mult această cremă, iar împreună cu aceste ustensile, cu acest gadget, își va face mai eficient efectul. Și de mult am vrut să le cumpăr, le-am cumpărat la reducere, au ieșit la un preț destul de bun. Încă niște produse care noi le iubim foarte mult, după cum am spus, sunt gelurile de duș din seria Discover și noi deja avem o colecție și aceste două nu erau în colecția noastră. Este vorba de Tuscan Sunset și de Icelandic Purity. Da, sper că am pronunțat corect. Mai departe, în acest catalog o noutate este o cremă pentru picioare. Eu știu că am cumpărat iarna, dacă mă greșesc, am cumpărat cu aromă de vișine și mi-a plăcut extrem de mult, iar acum am cumpărat cu suc de portocale și la fel are o aromă foarte plăcută și îmi place foarte mult că este o textură fină, este o textură de parcă ar fi un mus ceva, o spumă ceva și aroma face tot. Fondurile de ten de la Giordani Gold acum sunt la reducere și este imposibil să nu aveți un asemenea fond de ten. Deci sunt fondurile de ten pentru
tenul gras, un fondul de ten pentru tenul uscat și tot așa mai departe. Acesta este cu minerale și cu factor de protecție solar 15. Acum, pe timpul când soarele într-adevăr poate afecta foarte grav tenul, este necesar să folosiți cât mai multe produse cu acest factor de protecție solar. Cu cât mai mare, cu atât mai bine. Este în nuanța Light Ivory și este un fond de ten foarte, foarte superb și plus la asta când mai vine și la reducere este și mai super. Un hit, da? Pentru că eu sunt sigur că va deveni un hit acest spray pentru machiaj din seria de One. Deci pentru ce este? Eu cred că ați văzut foarte mult anume la stiliștii profesionali care făceau machiaj și la urmă dădeau cu un spray pentru fixarea machiajului. Exact același spray este și acesta, este acum la reducere. Mai departe am avut în comandă foarte multe accesorii, deci accesoriile au fost comandate din catalogul precedent, însă voi și în acest catalog puteți să beneficiați de ele, sunt la o reducere super. Haideți să vă arăt. Deci ele au venit împachetate foarte bine, deci uitați-vă, ele așa vin toate împachetate, da, plus la asta într-un săculeț. Însă eu le-am desfăcut, v-am spus că am fost foarte interesat să le desfac, să vedem ce și cum reprezintă. Uitați-vă ce minuneție, cercei. Și uitați-vă cum se prind ele, da? Deci nu se prind pur și simplu așa ca cercei obișnuiți. Sunt niște inele care la fel arată foarte extrem, super de bine și este un set din 3 inele. Deci uitați, așa arată, sunt 3 inele care puteți să le folosiți atât separat, puteți să le îmbrăcați pe deget, cât și împreună. Această serie știu cum se numește Oceanica și mă bucur că mi-am adus aminte. La fel, vin toate împachetate foarte bine, vin în asemenea săculețe. Uitați-vă ce minunăție am eu aici. Am o pereche de cercei, super. Deci uitați-vă, sunt niște cercei de seară, ar spune, arată extrem. Deci se prinde așa. Eu nu știu cum se numește această tehnologie de prindere, da? Dar eu pur și simplu pot să vă arăt. Și puteți la fel să scoateți această bijuterie și să asamblați aici altceva, ce vreți voi. La fel este, da, destul de accesibil asta. Mai departe o brățară și uitați de la fel o minuneție de brățară și care este postul, că ea poate să facă așa. Mai departe aici am un colier super, care la fel din aceeași colecție Oceanica. Uitați ce bine arată. Este ceva wow. Și aș spune că este destul de fin, da? Este un colier foarte fin, foarte drăguț. Apoi și o să aici deja puteți să reglați lungimea lui, da? Dacă vreți mai lung, dacă vreți mai scurt. Și uitați cum arată. Arată foarte bine. Cel mai mult îmi place anume această bijuterie, acest culon, sau cum să-i spun. Da, și anume culoare, este foarte o culoare foarte super. La fel din aceeași colecție Oceanica, dacă nu mă greșesc. Deci sunt niște genți foarte superbe acum și uitați-vă, eu am la comandă așa o geantă. Deci este foarte încăpătoare, așa arată înăuntru. Deci aici avem două compartimente, două buzunare mici pentru smartphone și pentru ceva bani, iar aici avem unul îl avem cu fermoar, care este la fel foarte accesibil ca să puneți portofelul, banii, cardul și tot așa mai departe. Deci la fel puteți să strângeți. Acum voi încerca și eu. Da, este în formă de sac, arată foarte bine. Este foarte încăpătoare, este foarte mare și am aici la fel din aceeași colecție un portofel foarte drăguț. Dacă era să fie și acest băntuț un pic mai mare, un pic mai voluminos, era să fie și mai bine, însă oricum este destul de fain. Așa arată înăuntru, deci aici este un buzunar mare, aici avem niște compartimente pentru carduri.
Aici avem un compartiment cu fermoar și pur și simplu așa, un compartiment liber. Încă două accesorii. Haideți să vă arăt că la fel arată foarte bine, o să vă arăt mai întâi ochelarii pentru femei. La fel, aceste accesorii vin cu instrucții și vin în asemenea huse foarte drăguțe, cu acest șervețel, da, ca să le puteți șterge cu insignia Oriflame. Și uitați-vă ce minunăție, uitați-vă cât de bine arată acești ochelari, sunt super. Deci, da, vedeți și voi, sunt ceva wow. Puteți să deschideți catalogul și să vedeți cum arată, puteți să căutați pe internet pentru că sunt foarte multe review-uri la acești ochelari, arată foarte bine. Mai departe am cumpărat și pentru mine un accesoriu la fel super care vine așa o pusă, vine împachetat în câteva sacoșele. La fel vine cu un asemenea șervețel pentru a-i șterge și ochelari. Mi-au plăcut foarte mult și mai sunt și o pereche de ochelari pentru femei, adică pe lângă aceștia mai este încă o pereche de ochelari care arată la fel foarte bine și îmi plac foarte mult. Și am aici 4 măști din noua colecție. Deci sunt cu vitamina C, deci este această serie va fi mai mult pentru tenul palid, da? Pentru tenul care are nevoie de o îngrijire mai specială, pentru tenul care are nevoie de o revigorare. Deci a rămas la urmă un gadget super care sunt sigur că trebuie neapărat, da, să cumpărați și voi. Și este vorba despre noul aparat de curățare Skin Pro Sonic 3 în 1. Este ceva super, da? Deci dacă aveți probleme cu tenul, da? Este neapărat de o îngrijire specială a tenului, de o curățare specială a tenului și acest aparat minunat, aparatul o să vă ajute în asta. Haideți să-l deschid. Deci vine și asemenea cu instrucții, v-am spus că eu tot am deschis pentru că nu am rezistat. Deci uitați, așa arată, vine cu 3 dispozitive de acestea care puteți să le schimbați. Acesta este pentru curățare, puteți să vă curățați tenul, da, folosind, să spunem așa, un gel de curățare a tenului sau chiar un lapte demachiant. Aceasta este pentru masaj, a tenului și am încercat, este foarte plăcut. Și mai are aici una, este acționează ca un scrub, da, ca un exfoliant. Asta încerc, da, folosiți-o mai rar. Uitați, așa funcționează. Se aude destul de bine și dacă cum vedeți, dar nu se învârte, dar vibrează. În așa fel acești pori, da, acești peri, acești peri de la aceste ustensile intră mai ușor în pori și anume elimină aceste impurități mai eficient. Și uitați-mă, am aici încă un produs wow, este un produs din seria Novage și este renumita mască de la Novage. Eu o să explic un pic despre ea, uitați, așa arată. Deci este pentru a împrospăta tenul, pentru a micșora riturile, pentru a are multe, se folosește anume pentru multe probleme ale tenului. Cum se folosește această mască? După ce ați curățat tenul, da? După ce deja când vă puneți la somn, dați această mască pe față, masați un pic ca ea să intre un pic în pielea, dar eu din păcate nu pot să o deschid să vă arăt, ca să masați, ca să intre un pic în ten. A doua zi când o să vă treziți și o să spălați această mască de pe față, o să vedeți și o să simțiți efectul care îl are acest produs și anume de ce Novage este un produs atât de apreciat în compania Oriflame. Deci, cred că cam asta a fost. Eu deja, sincer vă spun că deja mă bâlbâi, deja mă doare în gât și sper să sper mereu să fac asemenea unboxing-uri pentru că a fost ceva wow, am avut foarte multe produse care să vi le arăt și aștept la voi să-mi spuneți ce vreți să vă cumpărați din catalogul numărul 8, pe ce produse ați pus ochiul
pe ce produse ați pus ochiul și da, scrieți în comentarii, aștept să vedem ce sfaturi aveți voi, dar ce este necesar să cumpărați din acest catalog, ce este necesar să cumpere fiecare din acest catalog. Scrieți o părere despre acest unboxing și nu uitați că voi mai publica un video despre Beauty Box pentru catalogul numărul 9. Ce fac eu în Beauty Box? De fapt, iau produsele care le am acasă și care vor fi în catalogul următor la reduceri și vă spun despre ele, anume ce să vă cumpărați, pentru ce se folosește și tot așa mai departe și ce reduceri vor fi. Acesta îl voi publica, cred că a 2 sau 3 săptămâni de catalog. Nu uitați să vă abonați la canal pentru a vedea videoclipurile care le fac. Nu uitați să apreciați acest videoclip pentru că o să mă bucur foarte mult și vă promit că o să mă bâlbui mai puțin dacă dați un like la acest videoclip. Vă mulțumesc pentru atenție, sper că v-a plăcut comanda mea, am avut foarte multe produse care le iubesc și în special acum când a apărut această reducere de încă 20%, le iubesc și mai mult și cred că fiecare unboxing o să fie atât de mare și va trebui să vorbesc atât de mult până să răgușesc.